ești? Așteaptă-mă că ajung acum. Mai veni că nu mai facem ore. Super! Ne vedem la locul nostru. Ok, dăm vis când ajungi. Te chis. Te chis și eu. La geografie nu am decât 7. Româna este mult prea grea, dar anatomia e preferata mea. Îmi place mult la școală doar în pauze, când fac tot ce vreau eu. Mi-a zis un profesor care m-a meditat pentru teze, poți să nu înveți cu tocilarii de te împrietenești. Îmi place mult la școală doar în pauze, când fac tot ce vreau eu. E și ceva bun ce vă uimește. Nu credeți tot ce spun. Îmi place mult la școală.